Mi-a murit canalul de YouTube, ce să fac? Îl mai pot salva? În ce mod îl mai pot salva? Și ce ar trebui să fac din momentul în care mi-am dat seama că mi-a murit canalul de YouTube? Păi ai venit în locul potrivit dacă ai problema asta, așa că rămâi alături de mine și discutăm împreună despre chestia asta. Dă-i un subscribe dacă n-ai făcut-o încă și hai să facem 5 like la acest videoclip. Știu că putem, așa că apasă cu putere butonul de like dacă te uiți și hai să trecem la treabă. 2026 sau poate nu chiar, poate mai devreme ți-a murit canalul, poate o să-ți moară în viitorul apropiat canalul de YouTube, ce e de făcut și de ce ți-a murit. În primul rând trebuie să verifici niște chestii, niște parametri. Ca să te asiguri că moartea nu e una asistată, ca să zic așa. În primul rând verifică watch time-ul. YouTube-ul promovează clipurile pe bază de watch time. Dacă clipul tău nu produce watch time pentru platforma YouTube, probabil că de asta ți-a murit canalul și nu e de vină vreun shadow ban sau altă chestie nemai auzită, ci faptul că clipurile tale nu mai produc watch time. Mai verifică un factor care e și el important pe al doilea loc, like. Câte like-uri faci la videoclipuri? Faci suficiente like-uri, pentru că dacă ai un like sau niciunul la videoclipuri de cele mai multe ori și ai un număr suficient de mare de abonați, s-ar putea ca asta să fie un alt factor care să-ți trimită canalul în jos. Și să știi, apropo, că o să zică cineva, dar dacă am multe dislike-uri. Dislike-urile valorează ca și like-urile, deci e bine. Nu te afectează dislike-urile în sine. Bun, mai departe, am verificat toate chestiile astea, sunt la pământ, ce fac mai departe? Deschid un canal nou de YouTube? Ok, deschide. Și cum acționez? Promovez pe canalul ăsta mort, canalul ăla nou pe care l-am făcut. Nici într-un caz nu fă chestia asta pentru că o să regreți. În primul rând, dacă oamenii nu se uită la tine pe canalul respectiv, gândește că nu o să se uite la tine pe nou canal. O să treacă peste tine și o să zică nu mă interesează ce face omul ăsta, pa la revedere, marș de aici. Și o să ai încă un canal mort și după o să-l promovezi și pe ăla, pe alt canal și o să fie și ăla și următorul canal și tot așa mort la infinit, luând-o din canal în canal, din chestie în chestie. E complet greșit să faci chestia asta. E ok, anunță, bă, am încheiat aici, s-a terminat, nu mai vreau să continui că n-am activitate și începe un proiect nou. Dacă ai jocuri pe canal, să zicem că e un canal de gaming și ai jocuri care nu mai prind, de exemplu în momentul de față Minecraft, care majoritatea canalelor de Minecraft sunt moarte și îngropate. Nu mai fă tot Minecraft, că dacă te apuci și postezi tot Minecraft, n-ai rezolvat nimic. Sau încearcă să faci altceva pe Minecraft decât ai făcut de obicei, pentru că altfel drumul va fi tot acolo. Dacă faci tot ce ai făcut de obicei. Dacă faci vloguri, nu știu, vloguri de păreri, încearcă să schimbi subiect. Dacă vei aborda acele subiecte, nu o să te ajute pe noul canal. De asemenea, dacă faci vloguri de tip sketch, încearcă alte chestii mai populare. Uite, ia-te după un trend personal sau o chestie populară să faci un sketch și nu mai încerca să faci tot acele subiecte. De asemenea, o chestie la fel de interesantă și pe care vreau să ți-o zic, încearcă să schimbi. Ales dacă ai făcut un timp ceva și n-a mers, încearcă să schimbi. Dacă faci exact același lucru și te aștepți la rezultate diferite, nu o să apară, din păcate. Cam asta e videoclipul, sper că te-am ajutat. Dacă te-am ajutat, hai să facem alea 5 like pe acest episod. Dacă nu, pa, la revedere, ne auzim. Așa că vă mulțumesc de vizionare, pup, pa!